Bun găsit, frumoși mei scorpioni! Ce faceți, dragilor? Astăzi facem etalarea bonus pentru luna ianuarie, ce a mai rămas din ea. M-am întors cam târziu, mi-am făcut și eu de cap, am tot umblat, m-am relaxat împreună cu familia. Am petrecut sărbătorile, sper că și voi ați petrecut sărbătorile frumos și vă urez să aveți un an nou minunat, să fie bine, dragilor, și să putem să trecem, bineînțeles, cu bine peste evenimentele care vor veni pentru fiecare dintre noi în acest an. Hai să vedem. Primul mesaj, reconsideră. Trebuie să reconsideri ceva, o situație, poate trebuie să vezi niște dedesubturi. Avem un da foarte interesant și exprimare emoțională. Acum, la capătul cărților avem aparențe false. Încercați să nu păstrați niciun soi de aparențe, viața nu e despre aparențe, voi nu sunteți genul de persoane care să păstrați aparențe, ar trebui să învățați să dați moscuțele jos, indiferent despre cine vorbim, pentru că putem să păstrăm aparențe față de vecinul, față de fratele, față de mama, față de tata, față de iubit, față de... nu contează. Fiecare dintre noi, într-un fel sau altul, încercăm să ne păstrăm o imagine pentru cine și care este motivul pentru care face acest lucru, pentru că aici ne spune din nou măscuța jos, ne spune ce ai de spus. Nu ai în spatele cărei măști să te ascunzi și nu ai pentru ce să faci acest lucru. Da? Așadar, reconsideră orice ascundere după deget, să zicem, nu îți stă în caracter, dragă scorpion. Caracterul scorpionului este unul de a exprima ceea ce are pe suflet, nu de a păstra, pentru că, am mai spus eu în alte etalări, scorpionul are tendința să se autodistrugă sau să se învenineze cu propriile sale, nu știu, lucruri pe care le ține în el, da? Îl înveninează. Tot ce ții în tine te va învenina și te vei autodistruge. Și nu este cazul. Aici, ca și cum ți se spune da reconsiderării acestei ascunderi după anumite, nu știu, măști, reguli, nu contează, pot fi păreri ale altora. Tu spune ce ai pe suflet, atât, nimic altceva. Nu ai de ce să te ascunzi după deget pentru nimeni și pentru nimic. Mai departe, avem pajul de monede. Când viața îți dă lămâi, fă o limonadă. Da, e foarte top acest tip de fraze în lumea asta pe care o trăim în momentul de față. Când viața îți dă lămâi, fă o limonadă. Pajul de monede este cel mai conștiincios dintre toți, să zicem așa. Este cel care practică foarte mult ceea ce face. Vrea să învețe lucruri, însă el este și cel care practică lucrurile, da? Pe care le învață. Ce trebuie să aduci în practică? Pentru că aici este de a face tu ceva cu mâna ta. Da? Această persoană face o limonadă. Viața i-a dat doar lămâi și a ales ca din acele lămâi să facă limonadă. Cu tot ceea ce viața ți-a dat ție, ce poți să faci? Poți să faci tu o limonadă? Ia gândește-te. Gândește-te că probabil, indiferent ce evenimente urâte ți-a dat viața, tu poți să faci ceva cu ele. Doar trebuie să cauți în tine. Doar trebuie să le vezi altfel, să reconsideri un pic. Pajul de monede este ca un soi de adolescent, este ca o persoană care este la început de drum în viață. Pajii sunt considerați un nou început, un nou născut într-un fel sau altul. Poate că e cazul să începi să renaști. Reconsiderând că ai un bagaj
cu care poți face ceva în această nouă etapă a vieții tale. Așa vine mesajul, dragii mei. Pajul de cupe, alt paj. Deci aici e vorba despre dă-ți voie să te renovezi. O să te, da, nu, renovat e în românește sau iar confund borcanele. Să te... Da, dă-ți voie să renaști într-un fel sau altul, să reîncepi un nou capitol în viața ta. Lasă-te continuu surprins de acest lucru numit viață, spune acest mesaj. Cupele înseamnă partea noastră emoțională, partea frumoasă, energie pozitivă, înseamnă plăcere, înseamnă frumusețe, căldură, da? Cupa reprezintă emoțiile. Această persoană are o ceașcă de cafea în mână și a ieșit să bea cafeaua pe malul mării. Pare că timpul nu acompaniază foarte bine, nu este un timp extrem de plăcut, însă această persoană se bucură de acest moment, de acest peisaj. Caută lucrurile frumoase sau caută să te centrezi pe lucrurile frumoase și pozitive. Dă-ți voie ca viața să te surprindă plăcut. Eu simt că pentru unii dintre voi este despre a începe un nou capitol. Și avem centrul de bâte. Centrul de bâte, atenție, este energia contradicțiilor interioare sau a conflictelor interioare. O bună comuniune permite fiecăruia dintre noi să avem un cuvânt de spus. Dacă tu ai ceva ce te macină pe interior, centri de bâte, conflicte interioare, dacă tu ai ceva ce te macină pe interior, trebuie să spui, exact cum am zis mai devreme, nu poți să te mai ascunzi în spatele măștilor, da? Să menții niște aparențe, că nu ai de ce. Orice conflict interior duce la acea înveninare sau auto-înveninare sau autodistrugere. Ai ceva de spus, spune. Celelalte persoane cu care tu ai o incomoditate, nu știu, aici există poate niște, pentru mine cinciul de bâte sunt certuri tâmpite sau, nu știu, sunt contradicții, contre, ne punem în contră. Eu zic ceva sau tu zici ceva, nu-s de acord cu tine și invers, da? Adică fiecare o ținem pe a noastră aici cu cinciul de bâte. Așadar, dacă există o astfel de tensiune între tine și cineva, atâta timp cât tu ai ceva de spus, spune. Atâta timp cât și celălalt are ceva de spus, ascultă-l. Nu putem să mergem prin viață considerând că noi suntem singurii care trebuie să spunem lucrurile sau să fim cei care îi lăsăm doar pe ceilalți să spună lucrurile și noi nu spunem. Nu. E vorba despre dacă vrei o bună comuniune sau vrei să fie bine, liniște, pace, să nu mai fie tensiune, să nu mai fie, da? Între tine și alte persoane trebuie să înveți să spui ce ai de spus și să știi să asculți, dar nu pentru a te apăra, atenție mare aici. Nu. Aici este... Când vorbim despre comunicarea știți că poate fi de diferite feluri, dar când vorbim despre comunicare sănătoasă și vorbim despre faptul că eu am ceva să-ți spun, tu ai ceva să-mi spui și ok, putem să nu fim de acord, fiecare are părerea lui în viață, asta nu înseamnă că nu trebuie să acceptăm părerea celuilalt. Da? O comunicare sănătoasă este aceea care, chiar dacă nu sunt de acord cu tine sau cu părerea ta, o accept. Asta este. Nu am de ce să-mi schimb părerea. Avem dreptul să avem păreri, fiecare dintre noi. Însă, ca să fie bine, comunitatea să fie ok, trebuie să învățăm să lăsăm de la noi, fiecare dintre noi. Nu putem să o ținem pe a noastră la infinit. O comunicare nesănătoasă este că eu te ascult, sau mă rog, tu, mă dau exemplu pe mine,
tu mă asculți pe mine ce am de spus, nu ești de acord cu ceea ce spun eu, însă, nu, pardon, tu îmi spui mie ce ai de spus, că nu mai vreau să cadă atât de personal ceea ce spun, tu îmi spui mie ce ai de spus, eu nu sunt de acord cu tine și în loc să îți spun de ce nu sunt de acord cu tine, mă apăr, da? Mă pun pe defensivă și încep să ne certăm ca proștii, că de-aia spun că Cencio de Bâte pentru mine e o ceartă tâmpită. Aia este comunicare nesănătoasă, când o ținem fiecare pe a noastră. La capătul cărților avem 10 de monede. A avea totul este diferit pentru fiecare dintre noi. Fiecare dintre noi cred că vrem să avem totul, adică să nu ne lipsească nimic în această viață. Vrem să fim fericiți, vrem să nu ne lipsească nimic, ca să nu zic bani sau altele. Vrem să fim fericiți și vrem să nu ne lipsească nimic, să nu avem griji, probleme și alte chestii. Însă, pentru fiecare dintre noi, totul înseamnă lucruri diferite. Ce înseamnă pentru tine vreau să am tot? 10 de monede este cartea familiei, este cartea prosperității, este cartea bunăstării, da? Ce înseamnă pentru tine tot? Maximum. Aici avem o imagine cu o persoană care pare tristă și singurul tot, între ghilimele, pe care îl are sunt 10 pisici aici. Poate că aceste 10 pisici și această casă, pentru că este pe prispa unei case, da? Este tot ceea ce și-a dorit întotdeauna. Dar nu e ca și cum... Nu e totul. Îi lipsește ceva. Ce-ți lipsește? Până nu detectezi ce-ți lipsește și nu faci ceva, nemai ascunzându-te după aparențe, probabil că nu vei reuși să ai. Ce înseamnă pentru tine? Ce-ți dorești acum, în acest moment al vieții tale? Pentru că în fiecare etapă a vieții noastre ne dorim altceva, da? Detectează ce este ceea ce tu îți dorești acum, în acest moment. Ce este totul pentru tine acum. Și începe să mergi către. Lasă contradicțiile interioare, mentale, emoționale, lasă-le, reconsideră toată povestea, toată situația, deschide-te și acționează. Wow, foarte tare, povestioara asta. Hai să vedem, pe iubire ce se arată, domne. Wow, căsnicie, n-abelea aici. Exprimă-ți iubirea, dragă Scorpion, ce să zic? Aici e despre a te deschide și a vorbi. Și izolare, nu te izola, nu te izola. Lasă-ți fostul să plece din capul tău. Pentru cei care aveți o relație, aici cu fostul nu este despre un fost partener. Este despre a vă purifica energia în relație. A vă purifica voi energia în legătură cu partenerul de viață, da? Ca să se purifice odată relația voastră. Aici vorbim despre oameni căsătoriți, despre persoane care sunt căsătorite sau cel puțin trăiesc ca și cum ar fi căsătorite, aveți o relație de lungă durată. Ideea este că în momentul de față e posibil ca relația voastră să fie un pic așa rece, da? Avem izolare. Ori dormiți fiecare în camera lui, ori, da, ceva se întâmplă aici. Ceva se întâmplă, ceva nu se spune. Sunt foarte multe, nu știu dacă e distanță emoțională între voi, dar comunicarea nu este una sănătoasă. Putem să vorbim aici despre un nou început în relația voastră, da. Atâta timp cât vă așezați și vorbiți cu adevărat, cu inima deschisă, dragii mei. Exprimați-vă din suflet. Nu trebuie să facem ceartă, scandal, nu trebuie să mai stăm, să ne abținem, să tăcem din gură, să păstrăm aparențele că față de toată lumea care știe că suntem căsătoriți.
Nu, Doamne, avem probleme, hai să acceptăm ideea, avem o problemă sau avem probleme, hai să vedem ce, Doamne iartă-mă, facem cu ele, da? Avem casă, avem pisici, avem căței, avem copii, avem mașini, avem de toate. De ce nu funcționează treaba aici în căsnicia asta? De ce nu e ok? Până nu vrem să vedem ce nu e ok și nu rezolvăm ce nu e ok, ce să zic? În afară de faptul că ni se spune să vă exprimați cu iubire sau din iubire sau exprimați-vă iubirea față de partenerul de viață și exprimarea nu înseamnă doar cuvinte, exprimarea înseamnă gesturi, exprimarea înseamnă fapte, exprimarea înseamnă multe alte lucruri. Cuvintele se duc pe apa sâmbetii, cum se zice la noi. Nu încălzește pe nimeni cu nimic, dar poate pleca de acolo, da? Poți să ai o conversație cu inima deschisă cu partenerul de viață și să spui: băi Ioane, băi Vasile, băi Mărie, te iubesc, ce, Doamne iartă-mă, facem aici cu problemele astea, da? Nu văd probleme, atenție, nu se văd probleme grave, se văd doar înțepături, se văd certuri tâmpite, se văd abțineri sau, da? Tăceți și vă înghițiți fiecare dintre voi anumite lucruri, păstrând aparențele, în loc să le puneți pe masă problemele, le băgați sub preș. Cam asta e ideea. Reconsiderați un pic situația asta, pentru că e păcat. E păcat. Dacă tot sunteți într-o relație, măcar să încercați să fiți într-o relație sănătoasă. Pentru cei singuri, aici vorbim despre o căsnicie, dragii mei. Acum eu nu știu dacă este despre faptul că te vei căsători sau vei fi cerut în căsătorie sau nu, aici nu aș spune că e vorba despre... Pentru foarte puțin, nu știu, poate 2-3 persoane din această zodie poate să fie vorba despre faptul că sunteți implicați într-o relație cu o persoană care are o altă relație, o persoană căsătorită. Aici la voi ar putea să fie lasă-ți fostul, adică lasă-l să iasă din viața ta, dă-i drumul acestei persoane. Însă nu te izola, doar pentru cei din această categorie. Nu te izola, ieși în continuare în lume, dă-ți voie să cunoști alte persoane. Bine, ia-ți pauza necesară care o ai nevoie, pentru că să sări dintr-o relație în relație, nici asta nu este ok, pentru că vei repeta același scenariu, însă pentru alții dintre voi cei singuri, dacă ați cunoscut pe cineva, nu vă interiorizați, dragii mei. Scorpionul are tendința să meargă înăuntrul lui și să se, hai să zicem, pedepsească sau, mă rog, să se izoleze, să se introvertească în momentul în care treaba nu mai merge la fel ca până într-un anumit moment. Cențio de bâte sunt, cum am spus, contradicții, tensiuni, există niște tensiuni între voi și acea persoană, însă nu puneți punctul pe ei, nu spuneți și tindeți să vă izolați, să vă închideți. În loc să faceți asta, exprimați-vă, da? Scoateți, cum am zis de la început, scoateți din voi ce aveți nevoie să scoateți. Această persoană poate să fie persoana cu care te vei căsători, da, poate fi, dacă tu îi dai voie, dacă tu îți dai voie. Însă, în același timp, poate că pentru unii dintre voi e nevoie să vorbiți despre un fost partener din viața voastră. Pare că încă nu a dispărut imaginea acelei persoane din tine. A venit momentul să-ți purifici energia. Poate, de ce nu,
să aduceți pe masă și acest subiect. Sau nu neapărat doar fostul vostru partener, ci foștii parteneri, aduceți în discuție ca să puteți să purificați energia dintre voi doi. Între voi doi este o energie de tensiune în acest moment și poate avea legătură cu aceste foste persoane din viața voastră, da? Însă învățați, dragii mei, să vă exprimați cu iubire, din iubire, pentru iubire. Trebuie să învățați să reconsiderați cum spuneți lucrurile și voi și cum îi dați voie și celuilalt să spună lucrurile și cum acceptați fiecare dintre voi ceea ce aveți de spus. E o muncă pe care, na, asta e, toți trecem prin asta, toți trebuie să facem această muncă. Când e vorba despre a conviețui, trebuie să învățăm comunicarea sănătoasă. Foarte tare. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem pentru scorpioni. Lupul. Liniște. Lupul este animalul care este cel mai silențios. El nu se aude când calcă pe terenul pe care merge și este foarte inteligent. Taci și gândește. Așa îmi vine să zic. A mai ieșit acest mesaj la altă zodie, nu mai țin minte la ce zodie, dar nu am spus același lucru. Avem balanța, justiție și documente. Balanța reprezintă corectitudine, de-aia vorbim despre justiție, vorbim despre adevăr, vorbim despre acceptarea și rezolvarea unor probleme. Pentru unii dintre voi poate vorba și despre acte, documente pe care puteți să le rezolvați în această perioadă, dacă ați avut, nu știu, ați stat în așteptare. Dacă este vorba, poate fi vorba despre un divorț, însă nu aș spune că merge către acest lucru. Nu cred că merge către despărțire sau divorț această etalare. Pentru mine balanța înseamnă corectitudine. Dacă aici avem lupul care vine cu istețime și cu taci și gândește și fii corect, atunci vei rezolva lucrurile sau se vor rezolva. Și avem gazela care vorbește despre schimbări și puritate. Dragii mei, e vorba de o purificare aici, e vorba despre o schimbare profundă, de a face schimbări, de a fi corect și inteligent. Avem barca care vorbește despre direcții și călătorie. E ca și cum trebuie să iei o altă direcție sau trebuie să te centrezi pe o anumită direcție. Poate unii dintre voi aveți și planuri de călătorie în această perioadă, însă ideea este cu barca că trebuie să ai o anume rută pe care să pornești începând de acum. Fă o schimbare. Ce vrei să spun? Continuă să ne spună aceleași lucruri cărțile. Nu ai nevoie ca celălalt să te ca celălalt sau ca altcineva să te repare. Aici e ca și cum nu-ți dori niciodată să cazi în percepția sau în concepția că altcineva sau că cel de lângă tine trebuie să fie lângă tine ca să te repare, să-ți repare sufletul sau să repare, nu știu, habar n-am. Nu. Singurul om de pe acest pământ care te poate repara ești tu. Nimeni altcineva nu ne poate repara, indiferent cât de mult credem că dacă suntem lângă altcineva eu o să mă fac bine. Nu.
Până când tu nu ești în pace cu tine însuți, până când tu nu ți-ai făcut treaba ta, n-are cum să... Nu vei putea să te vindeci de ceva prin altcineva. Tu trebuie să faci anumite schimbări la tine. Poate că și schimbarea asta de percepție, de ce nu? Este momentul vindecării, nu războiului. Tot ce a fost, a fost. Ducă-se, lasă așa, trecutul e trecut, nu mai contează. Această persoană a băgat mâna în nisip, îi cade nisipul între degete, care și cum a rămas praful și pulberea după un anume eveniment. Lasă-l să se ducă acel trecut, nu-ți mai bate capul, îmi vine să spun, vezi de prezent și viitor. Însă ai aici de făcut un proces. Ce să fac? Trebuie să renaști, dragă Scorpion. La capătul cărților avem rechinul care zice înnoată departe de această situație. De ce situație? De această situație de a tăcea, de a înghiți, de a păstra aparențe din respect, pentru că tu știi de ce. Însă eu aș spune că nu e pentru tine. Aici e vorba de a schimba în totalitate modul în care făceai lucrurile, considerai că e mai bine, era corect, însă aici e vorba de a schimba și de a începe să faci lucrurile corect, începând cu această a-ți da voie să te exprimi cu adevărat, să spui cu adevărat ceea ce simți. Nu mai am altceva. Foarte tare. Vă pupăcesc, dragii mei. Ne vedem data viitoare. Ceau!